Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor la o nouă lectură, de data aceasta o lectură generală pentru luna august a acestui an 2025. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, trebuie să vă readuc aminte că voi, prin deciziile, alegerile pe care le faceți de-a lungul vieții, vă construiți viitorul. Este o lectură generală, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Scorpion. Acum, pentru cei care sunt pentru prima oară aici pe canal, am scos câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii august. Să vedem așa o imagine de ansamblu cu ce este mai important pe fiecare săptămână a acestei luni. Și începem cu prima săptămână, primele 7 zile, da, ale acestei luni august. Se pare că noutăți sunt pe drum. Încă din prima săptămână niște vești de departe vor ajunge la voi. A doua săptămână, dragii mei, folosiți-vă intuiția la maxim. Aveți o abilitate psihică care vă va ajuta să vedeți, să simțiți și să vedeți lucruri pe care alții nu o pot face. În a doua săptămână este indicat să vă ascultați foarte mult intuiția. Ce înseamnă intuiție? Intuiția este acea voce internă care poate vi s-a întâmplat, nu, de multe ori să fiți în anumite locuri, lângă anumite persoane și să simțiți așa, ca și cum o voce spune, știi, nu e ok să stai aici, sau mai bine te îndepărtezi, sau, de asemenea, să vă spună să primiți acea energie a unei persoane, de exemplu, sau unui loc, într-o manieră foarte plăcută, chiar să vă simțiți bine și acea voce să spună, uite ce ok e, ce bine mă simt. Da? E timpul să o ascultați în a doua săptămână, pentru că vă va ajuta tare mult să vedeți lucruri care alții poate le-ar fi greu să le vadă. Uite că a treia săptămână avem și drumul banilor, ipoteca banilor. Se pare că o șansă, o oportunitate, o situație te așteaptă să o găsești și e legată de bani, o soluționare. Nu știu, că poate să fie, poate ajutați de intuiție, să vă dați seama, să observați anumite lucruri importante care să vă indice cum să faceți bani sau de unde pot veni bănuții. Da? Pentru că e ceva legat de o situație financiară. Și cum să nu? Păi 3 calde și una rece, avem și un șobolan în ultima săptămână din august. Râd. De ce râd? Pentru că știți cum e, că era parcă prea frumos. Să fie toate bune la voi, dragilor. Zice așa, că cineva lucrează împotriva sau pe la spatele vostru, așa că mare grijă, folosiți-vă spiritul de observație să vedeți cine este. Nu mă miră, pentru că de obicei, nu știu cum, Doamne iartă-mă, faceți, dar de obicei cam aveți parte de tot felul de invidioși, chiar și așa în condițiile în care oricum vă chinuiți destul de mult de-a lungul vieții. Dar eu cred că o să vă dați seama de acțiunile cuiva care nu prea se ocupă cu lucruri bune. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, să dezvoltăm un pic. Am văzut așa în mare și acum să intrăm în pâine, da? Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna lui august. Nu știu de ce îmi sună octombrie în cap. Știu că e o perioadă, e și perioada voastră, dar tot îmi vine octombrie. Nu știu de ce. Și am simțit nevoia să dacă tot îmi buiește în cap. Eu sunt aici, trup și suflet, să știți, cu cărțile. Mă detașez de absolut tot ce am eu pentru a fi aici. Haideți să vedem pe plan profesional.
plan profesional, dragii mei dragi, ați avut un progres, nu știu, au crescut, orică v-a crescut salariul un pic, orică v-ați mutat voi de loc și în felul ăsta, asta v-a adus și o îmbunătățire materială, orică ați obținut un job mai bun față de cel anterior, ceva s-a întâmplat, ceva s-a întâmplat bun și trebuie să vă spun că în felul ăsta ceva se încheie, ceva, ce frumos. Acea perioadă poate în care ați căutat de muncă foarte mult timp sau situația nu a fost tocmai roz la locul de muncă, se termină, dragilor, încă în prima jumătate a lui august cu universul, da, așa e să spunem, acest pachet de cărți de tarot cu dragoni pe care l-am ales pentru voi special pentru august, luna lui cuptor, cum se spune la noi la români. Și în felul acesta se va încheia o etapă, în sfârșit vei vedea și tu rezultate bune în ceea ce privește viața ta profesională. Poate că unii vor face chiar și o călătorie, poate în străinătate pentru muncă, dar cumva toate aceste, cum să spune, se închide o etapă care te-a tot măcinat pe plan profesional de deja prea multă vreme. Cea de-a doua jumătate a lunii august vine cu acest paș de monede. E adevărat că odată ce se încheie ceva, începe ceva nou și, ca de fiecare dată fiind ceva nou, ești pe drumul cel bun, dar fiecare început de drum este plin, nu, cu provocări, așa că e posibil, poate la noul job să îndeplinești mai multe cerințe, să ți se ceară mai multe lucruri, sau va fi nevoie să-ți faci un plan bine pus la punct, va trebui să acționezi, da, și să obții poate toate informațiile necesare, poate de ce studii ai nevoie, da, cumva e posibil să apară un pic rutina, da, dar la final tu vei reuși ceea ce tu ți-ai propus, da? Și nu știu dacă e posibil să aveți ceva legături cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, să fie ceva energii care să aibă legătură cu planul ăsta profesional pentru voi. Acum, haideți să vedem cu banii. Cu banii. Luna lui august. Dragilor, hei, luna lui august, nu știu dacă zodia Rac rezonează cu voi pe planul ăsta financiar, dar se pare că ori ai recuperat niște vechi datorii, ori că ți-au venit niște bani din exterior, ori că ai avut parte de niște câștiguri neașteptate, sau pentru unii dintre voi care câștigați banii din transport sau îi câștigați din turism, posibil. Ei, dragilor, voi în prima jumătate a lui august, aș zice că vin posibilități de creștere materială, ceva bonusuri posibil să apară, trebuie să gândiți pe termen lung. Trebuie să le gândiți pe termen lung. De ce? Pentru că în a doua jumătate din august, nu știu dacă nu vă vine vouă așa să plecați, pur și simplu. Mi-am pus niște bani deoparte, i-am apărat cu îndârjire, da, ați făcut tot, ați încercat pe cât ați putut voi să puneți ceva bănuți deoparte sau să vă folosiți de aceste intrări de bănuți din prima jumătate a lui august, în așa fel încât în cea de-a doua jumătate pur și simplu să încercați un pic să vă detașați de tot ce s-a strâns în ultima perioadă. Cu acest 6 de spade vă simțiți destul de încărcați, mental vorbind, și ori că vreți să schimbați, să lăsați în urmă toate aceste gânduri și să faceți o călătorie, da? Să cheltuiți poate pe o călătorie. Eu aș mai zice că e posibil ca unii dintre voi să fie tentați să încerce ceva nou. Nu știu, că încercați voi în altă parte să câștigați ceva mai mult sau că schimbați modalitatea de a face lucrurile în așa fel încât să vă intre ceva mai mulți bani, da?
în cont sau să faceți pur și simplu să faceți o schimbare în așa fel încât partea asta financiară să fie mai bună, să se îmbunătățească. Haideți să vedem pe plan sentimental cei care sunteți deja într-o pereche. Dragilor, 9 de cupe. Dragilor, relația voastră, cărțile mi-o prezintă cu o comunicare și niște planuri comune, da? Un plan care vi l-ați făcut împreună. Eu aș spune că sentimentele, comunicarea este una în creștere, destul de bună, foarte bună, aș spune. În general, 9 de cupe e o carte foarte pozitivă, mai ales pe partea asta a vieții sentimentale, care ne vorbește de fericire pe toate aspectele, da? Și de o stabilitate. Problema este alta, că în prima jumătate a lunii, dar din câte văd eu aici, nu, cum să zic eu, voi să fiți un pic morocănoși. De ce? Poate că aveți impresia că perechea voastră vă ascunde ceva, sau poate perechea voastră simte că nu-i spuneți ceva. Aici e vorba de un pic de lipsă de încredere, dar eu cred că din partea voastră. E ca și cum te gândești, băi, e ceva care nu-mi spune, ceva mi se ascunde. Probabil că ce nu o să vă spună și o să aflați până la sfârșitul lui august, și anume faptul că cineva va avea o realizare personală și care va fi legată de bănuți. Iar lucrul ăsta probabil că va calma situația și starea voastră de stres. De ce? Pentru că acest 9 de monede va aduce înțelegere, va aduce călătorie și de ce nu chiar și iubire? Nu știu, mie mi-a pare că aici, într-adevăr, o stare de neîncredere, ca și cum ai zice, dom'le, ce fac? Aștept? Dar dacă aștept și o să fie mai rău, da? E o lipsă de încredere aici, din anumite motive. E bine că vouă nici nu vă trebuie multe motive ca să nu mai aveți încredere în oameni. De ce? Pentru că atunci când oferiți totul și e de ajuns o mică scânteie ca să vi se aprindă becurile, dar eu vă spun că e posibil ca ceea ce voi simțiți că vi se ascunde să fie de fapt această realizare care într-un fel sau altul va contribui și la bunăstarea relației voastre. Și faptul că avem de 2 ori cifra 9 se repetă pe viața sentimentală, mie asta îmi spune că există o realizare, există ceva care se va recolta în relația voastră, ce s-a semănat de-a lungul unei perioade mai lungi de timp, acum se recoltează. Da? Și dacă ceva, nu știu, eu zic că ceva probleme s-au avut într-un fel sau altul, lucrurile astea se vor încheia. Asta privind cifra 9. Acum haideți să vedem cei care sunteți singuri, viața sentimentală pentru cei care sunt singuri. Dragilor, voi se pare că sunteți la începutul unei oferte interesante. De ce zic acest lucru? Pentru că e într-adevăr o nouă iubire, se pare că este foarte aproape de voi. Și eu aș spune că sunteți destul de optimiști și destul de dispuși să faceți o schimbare în viața voastră sentimentală. Da, sunteți în faza aia de nou început. E adevărat că acum nu sunt sentimente foarte profunde, nici n-avea cum cu voi, pentru că la voi trebuie muncit, nu merge așa, ne dă minima, pac, țac și gata, nu. Acum, prima jumătate a lui august, am o energie de foc, berbec, leu, săgetător, posibil, și desigur avem și energia de pământ a taurului, da? Această energie de foc îmi spune că
E posibil să fie cineva, poate ori mai tânăr, ori de aceeași, mai mult sau mai puțin de aceeași vârstă cu voi. Este cineva care, ca idee, așa vă poate atrage. Da? La nivel de chimie. Există o chimie între voi. Dar deocamdată nu sunteți voi foarte siguri, domne, poate să fie ceva serios, e numai așa de o vară și gata. Pentru că probabil nu, voi vreți ceva stabil. Voi căutați în permanență această stabilitate la nivel emoțional, sentimental. Sfârșitul lui august, cu Marele Preot, asta îmi spune că e posibil și sunt șanse să se formeze o relație bazată pe principii tradiționale. Pe acele principii de care ne vorbeau bătrânii și cu care mulți dintre noi am crescut, poate nu ad literam de la A la Z, da? Acum, haideți să nu exagerăm, că și eu mi-aduc aminte ce-mi spunea și mie mama cu destul prea mulți ani în urmă, și deja nu se mai verifică în vremurile care le trăim, dar într-adevăr sunt anumite principii tradiționale pe care și eu le-am transmis copiilor mei, fără să duc la extrem aceste lucruri, dar într-adevăr există respectul unul față de celălalt, comunicarea, încrederea și așa mai departe, și felul în care te comporți cu celălalt, da? Eu mă îngrozesc când văd relațiile care se formează în ziua de azi, dar, mă rog, astea sunt vremurile, dar eu am încercat pe cât posibil să le transmit copiilor mei aceste principii considerate tradiționale, da? Așa că sunt mari șanse să începeți o legătură totuși bazată pe aceste principii tradiționaliste. Acum, haideți să vedem ce mesaje au îngerii pentru voi și ce date pot fi importante pentru dragii mei din Scorpion în luna lunii august. Această ultimă lună de vară, cel puțin pe emisfera asta nordică, unde ne aflăm, cred eu, mulți dintre noi. Unde mă aflu eu, de exemplu, că voi puteți să vă aflați oriunde și în emisfera sudică, da? Prin America Latină, prin partea asta Africii de Sud. Ia să vedem ce avem aici. Dragilor, avem 4, poate să simbolizeze ceva, cifra 4, imediat vă spun, sau 4 august, să aibă o anumită importanță, în care ce ne spune acest mesaj? Că vei avea stabilitate, rațiune în orice situație. Tu vei fi acea stâncă și munca pe care tu o depui și perseverența te vor transforma, te vor converti în cel mai bun prieten, cel mai bun asociat și cel mai de încredere coleg sau coleg. Este o calitate, aduci stabilitate într-o anumită situație, cred că nu numai ție, cât și celor din jurul tău. 4, ca și cifră, reprezintă stabilitatea, reprezintă organizarea, reprezintă acea necesitate de a face ordine. Da? Dar de asemenea ne vorbește și de răbdare, de răbdarea cu care o faci. Avem de 2 ori cifra 7, care ne vorbește de înțelepciune, de introspecție, de inteligență, de a evalua foarte bine anumite situații, da? Și de a avea un puternic simț de observație în momente cheie din viața voastră, mai decât ar putea fi data de 7 august sau data de 14 sau pur și simplu 77, să vă spună vouă ceva, în care, uite, avem și aici care ne zice: sunt isteți. Da, vă folosiți inteligența. Care este mesajul? Este timpul să lași în urmă acele vechi obiceiuri, obișnuințe și frici. Este momentul să mergi în direcția celor mai mari dorințe și ambiții ale tale. Acum este momentul să fii isteț și curajos. Și avem, desigur, și numărul 15, poate să fie data de 15 sau data de 6 august, în care ne vorbește de înțelepciune. Da?
înțelepciune, ia să vedem. Dragostea pentru ceilalți este atât de puternică încât ești capabilă să împarți acest vai că mereu uit cum îi spune în românește, aptitudinea, să zicem așa, această aptitudine de amabilitate în toate părțile, da? Hai să o luăm de la început ca să nu vă induc în eroare. Deci, iubirea pentru ceilalți este atât de puternică și încât ești capabil să împarți această amabilitate în toate părțile. Naturalețea ta curioasă și socială te pune în contact cu o varietate de persoane. Toți aceia care toți aceștia vor beneficia de calitățile și sincerele tale cuvinte de înțelepciune. Probabil că în aceste date va fi ocazia în care vei putea, prin puterea cuvântului, să-i ajuți și pe alții. Și poate involuntar să le dai niște sfaturi bune care să-i ajute și care probabil te vor ajuta chiar și pe tine. Haideți să vedem ce alt mesaj sau sfat mai am pentru voi, dragilor, din Scorpion în luna lui august. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din... Avem o steluță de mare și spune așa: steaua gardianul oceanului, îți dă protecție, forță, te face să te simți în siguranță și să te simți liniștit, să te simți în pace. Este foarte interesant. Dragilor, știu că mi-a mai căzut odată această carte, nu mai știu la ce zodie, și la momentul respectiv, era prima dată când foloseam acest oracol, fac așa o mică paranteză, n-am știut exact prea mult la momentul respectiv și am zis urmăritorilor mei, cei care mă urmăreau, că ar fi bine să caute pe Google și să încerce să vadă ce informații pot găsi vis-a-vis de steluța de mare. Și tot de la un abonat căruia îi mulțumesc pe această cale, știu că mi-a trimis un mesaj și mi-a spus: doamnă, numai să vă uitați să vedeți ce spune despre steaua de mare. Și m-am uitat într-adevăr, mi-a scris foarte pe scurt, mi-am făcut temele și m-am uitat. Are o capacitate extraordinară de a se regenera, steaua de mare. Deci dacă îi se rupe un brățișor de ăsta cu ventuzele ei, se poate regenera. Și atunci mi-am dat seama de fapt că voi sunteți precum o stea de mare, dragilor, în afară de faptul că sunteți o zodie de apă, se pare că voi sunteți ca un scut. E adevărat, de multe ori mai puțin pentru voi și mai mult pentru alții. De ce? Pentru că aveți această putere de regenerare. Această putere ca de fiecare dată, de câte ori, metaforic vorbind, vi se rupe un picioruș de ăsta, să știți să vă ridicați și să-l creșteți înapoi, să vă creșteți potențialul, să nu rămâneți acolo jos. Și de fapt, probabil că este momentul în care și voi, la rândul vostru, să fiți protejați. E posibil ca unii dintre voi să aveți în familie, poate, încă cel puțin un scorpion, poate, sau pe cineva care să vă ofere ceea ce voi oferiți la rândul vostru. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spun zarurile astrologice pentru dragii mei din Scorpion în luna lunii august, ultima lună de vară a acestui an atât de tumultos. Și avem casa 11, avem zodia pești, și aici să văd eu cum sunt poziționate, și l-avem pe Neptun, foarte interesant. Neptun, care este guvernatorul peștilor. Ia să vedem, casa 11, dragilor. Casa 11 ne vorbesc de speranță, de lucruri care vă iau prin surprindere. Ne vorbesc de noroc, ne vorbesc de partea voastră norocoasă, de norocul cu care voi v-ați născut. Dar de asemenea ne vorbește și de evenimente
sociale, evenimente surprinzătoare. Faptul că avem o altă zodie de apă, în acest caz zodia Pești, zodia Pești care trebuie să vă spun că cred că a venit momentul, mai ales că avem și guvernatorul Peștilor aici, cu Neptun aici sunt anumite probabil că o situație surprinzătoare la care voi nu v-ați fi așteptat sau nu o să vă așteptați, va avea loc în această lună august. O situație la care voi poate că decât v-ați făcut iluzii, poate credeați că nu are cum să devină reală. Era ceva aproape irealizabil. Și de asemenea, în combinație cu zodia Pești, care Pești au o răbdare extraordinară și în același timp sunt cei care nu-și pierd speranța, sunt incorigibili când e vorba de speranță, adică suportă foarte multe lucruri. Și tocmai de aceea, făcând așa o mică paranteză, sunt anumite energii din zodia Pești, care au soarele în Pești, poate și un ascendent în Pești sau planete mai multe în zodia Pești, care de multe ori înghit atât de multe încât își pierd nordul. Da, pentru că sunt doi pești care merg unul în sens opus. Eu aș zice că, așa concluzionând, o situație, trebuie să aveți un pic de răbdare, pentru că luna lui august vine cu o situație surprinzătoare despre ceva ce voi decât v-ați imaginat, dar nu a avut loc până acum. Dar e ceva care o să vă dea speranță, e ceva care vă va lua prin surprindere și care eu cred că are foarte mare legătură cu anumite vise pe care voi le-ați avut, cu anumite decizii pe care importante pe care poate nu le-ați luat din diferite considerente, poate tocmai în ideea, dom'le, ce vreau eu e aproape irealizabil, dar e posibil să se întâmple. E posibil să se întâmple și eu cred că de asemenea că cred că veți avea parte și de un soi de înțelepciune să vă dați seama că nimic nu durează o veșnicie. Nici o situație negativă, cum de asemenea niciuna nu mereu să fie pozitivă, dar per general așa veți dobândi și această înțelepciune. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi de data aceasta. Mulțumesc tuturor pentru prezență, mulțumesc tuturor celor care îmi lasă mesaje frumoase și prin intermediul acestor gesturi aparent mici, cum ar fi comentariile, like-urile, distribuirile, faptul că vă abonați, ele sunt oricum gratuite, dar faptul că voi le faceți, aceste mici gesturi, pentru unii poate neînsemnate, pentru mine au o importanță, pentru că mă stimulează să fac cât mai mult conținut pentru voi, să ne regăsim împreună la fiecare lectură. Așa că, dragii mei, un august cât mai liniștit, un august plin de energie pozitivă, să vă bucurați în limita timpului, în limita posibilităților de această ultimă lună de vară, cât mai bine, cât mai frumos, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți.